Și-a pus capăt zilelor și a decis după mai multe încercări să-și încheie socotelile cu viața. Un tânăr de 28 de ani s-a sinucis atârnându-se în ușa casei în care locuia, iar marți vecinii săi din colonia Petroșani l-au găsit mort. Oamenii au sunat la 112, însă cei care au ajuns la fața locului nu au mai putut decât să constate decesul tânărului, care era cunoscut cu probleme psihice. Am fost anunțați de producerea unui eveniment, ajungând la fața locului am găsit o persoană decedată prin spânzurare. Nici echipajul SMURT, care a ajuns la fața locului, nu a putut face nimic și chiar au constatat că omul murise de mai multe ore. Pacientul este decedat prin spânzurare de aproximativ 12 ore. Știți despre cine este vorba? Da, este un domn în vârstă de aproximativ 25-30 de ani. Se știe cu antecedente, boli psihice. Primii care i-au simțit lipsa au fost vecinii, iar cel care locuiește gard în gard cu Gheorghe Liteanu povestește că l-a descoperit spânzurat în ușa casei și nu e la prima tentativă de sinucidere. Am mai avut tentativă de a se sinucide, au venit la fața locului poliția și cei de la SMURT, a încercat să-l ducă la spital, dar cu forța n-a putut să-l ducă pentru că în ziua de astăzi nu mai este legea care a fost. L-a pus să semneze, a făcut procesul verbal și a venit din nou acasă. Noastră l-ați găsit în această dimineață? Acum o oră, două l-am găsit. Între mine și casa lui, la hotar, există un geam. M-am uitat pe geam, am văzut că nu răspunde și l-am văzut. Știți dacă avea ceva probleme? Da, probleme psihice. A mai fost internat, a încercat să se mai sinucidă, nu este prima oară. Câți ani avea omul? 28 de ani și acum câteva zile, o săptămână, două, și-a bătut un cui în cap, în frunte. Oamenii din cartier spun că bărbatul ar fi fost amenințat săptămâna trecută cu evacuarea din casă de către reprezentanții primăriei din localitate.